Astăzi vom face un videoclip în care vă voi arăta niște conturi de Yopmail, dar mai întâi să vă arăt contul meu de YouTube. Da, desigur. Acesta este, vă mulțumesc pentru 11 like-uri și 3 abonați. Deci să începem cu conturile. Mai întâi. Și nu uitați să rupeți butonul de like și să vă abonați. Vă voi arăta conturile. Da. Voi reveni Am revenit cu primul cont. Check out my headshot. Where will I put my friend? Day not over playing these tricks. I'm only here for the trophies. Let's get this party started. E foarte bun de The rocks is expendable. Tough enough. Sweet knickknacks to the max. First we shoot, then we listen. Hai să vă arăt. Dar nu cred că vi-l mai arăt la ăsta. Asta nu vi-l arăt. Glumesc. Cum să vă las pe voi fără contul acesta frumușel? Asta este Bab Pro. Următorul. Asta cred că Da. My tools ain't my food. Constructing. The box goes boom. Hey, find these. That sucks. Wait a minute, rape. Congratulations, Bubble Tree. So many specimens to discover. Oh, I'm a refund. Sorry, didn't see you there. Try my Ca legendară o are pe Sandy. to all the behold. I just want your time. Glad you like read Nu a folosit, i-a plecat așa. I'm sugar and spice. Let's go get it. Check out my headshot. You got this strong. That's your spirit soul. Hashtag boring. Și voi reveni. A revenit. Let's get this party started. Wait a minute, rape. Voi reveni. I'm sugar and A spice. revenit. Wait a minute, rape, darling. Vreau să termin videoul ăsta. Nu uitați să rupeți butonul de like și să vă abonați. Asta nu cred că vi-l dau contul, că îl sunt pentru mine, știți? Îl sunt pentru mine, nu vi-l dau pe ăsta. Nu dau, pare rău. Era prea frumos să fie adevărat. Dacă facem 340, vi-l dau. Glumesc, vi-l dau. Nu vreau asta. Nu se poate, nu vreau. Nu, vi-l dau. Fix a fost pe special. Asta este următorul îi... Aoleu, uite asta, cred că... Am revenit, vi-l arăt mai repede ca să nu mai... Așa că intru pe băiatul cu cont. Și vi-l mai arăt skin-urile așa. Intru pe băiatul. Uitați-vă cu voi. Acesta este Harun 01.
Așa. Mai am încă unul și cam atâta. Da. Asta a fost mai scurt, n-am găsit nici conturi. N-am găsit nici multe conturi. L-a luat pe ăsta. L-a luat pe skină pe vârf. Super. Am și băiat pentru el. L-a doar ăla. Am zis care skină și pe vârf. Care e skină pe vârf? My aim is true. Foarte bun contul. Ce zic eu? Da, e bun contul. You just had to refuse my final offer. Buy 1,000, get one free. Pai. Spike, legendar, Just have to do To stuff. all people. Gotta catch you. Come on, let's go, gang. nu mai are mulți brawler de luat. I died, people stay Mai are alive. 3, 4, 5, 6, 7 ori. Cred că brawler și-a terminat. Cu codul Joker a luat brawler ăsta. Cred că e foarte bun. Zic. E foarte... Joker. Asta, da, poate vă merge și vouă. Nu uitați să vă băgați în clubul Bob Gardieni ca să primiți mai multe conturi. Dacă vă băgați, veți primi foarte multe conturi. Eu pe acest grup l-am creat ca să vă dau conturi. Cam atât a fost și acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Da, l-am făcut mai scurt. Da, n-am avut timp. N-am timp să alfam. Am și conturi puține, dar trebuie să caut azi pentru mâine, când fac în fiecare zi câte un video. Să vă abonați, like și subscribe. Cam atât a fost să vă... am uitat să vi-l arăt. Ce vrei răz? E Night. E Night. Acest e numele. Night. Să vă bucurați de conturi. Să vă jucați, să vă așa. Eu mă mulțumesc cu un buton de like și să vă abonați. Să strângem maxim 10 abonați și pe videoclipul ăsta să strângem maxim 5 like-uri, hai să spunem așa. Da. Ne vedem pe mâine. Nu uitați!